Stimate domnule Richard Bach, mă numesc Liliana Andreescu, am 66 de ani și locuiesc în capitala României, București. S-au împlinit anul acesta 35 de ani de când am pus în scenă piesa dumneavoastră Pescărușul Jonathan Livingston. Spun piesa pentru că am dramatizat novela dumneavoastră și mărturisesc că am trăit 3 zile de miracol, pentru că atunci când încercam să pun personaje, să le dau replici personajelor, îmi veneau în minte mii de versuri din literatura universală pe care mi-am îngăduit să le combin cu textul dumneavoastră, pentru că se potriveau extraordinar de bine anumite lucruri cu momente din viața lui Jonathan. Lucrul acesta a fost posibil pentru că, în fond, toate marile spirite care știu, care simt, care văd cu adevărat ce este cu viața noastră pe acest pământ, spun și mărturisesc același adevăr. Și așa a ieșit un scenariu pe care l-am pus în scenă cu studenți de la diferite facultăți din București, un spectacol care a avut un succes extraordinar. Să nu uităm că lucrul ăsta se întâmpla în 1980 și trupa pe care am construit-o atunci în jurul acestui spectacol a avut o viață de 5 ani până în 1985, care a fost o epocă de închisoare pentru noi tinerii, pentru că eram într-o Românie comunistă în care nu aveam dreptul la foarte multe, mai ales la libertate și la gândire liberă și la exprimarea adevărului din noi. M-a fascinat încă din copilărie să aflu care-i rostul omului pe pământ. Iar în novela dumneavoastră am găsit un parcurs al evoluției omului pe pământ pe care îl știam că e adevărat, îl știam, îl simțeam. Și viața mea n-a fost altceva decât o certificare continuă a faptului că atunci, în tinerețea mea, am știut că despre asta este vorba. Am avut o emoție foarte profundă atunci când, la reîntâlnirea după 35 de ani, cu distribuția spectacolului după Pescărușul Jonathan Livingston, pe care l-am numit Dincolo de limite, i-am găsit pe pescărușii mei, oameni maturi, întregi, cu o bucurie imensă de a ne revedea, și toți mi-au mărturisit ulterior că au avut bucuria, au avut senzația și sentimentul de reîntoarcere acasă. Din poveștile vieții lor am înțeles că textul acesta al dumneavoastră i-a marcat foarte tare, le-a marcat viețile și ei au devenit oameni cu totul deosebiți, pentru că au avut în minte tot timpul replici de ale lui Jonathan. Deci lucrurile s-au împletit într-un mod miraculos. Emoția și trăirile tuturor celor care au jucat în acest spectacol acum 35 de ani au fost atât de mari la această reîntâlnire, încât mi-a venit ideea să fac acest mic filmuleț în care să vă prezint pe câțiva dintre ei, acum la maturitate, și pentru ca să vă mulțumim foarte mult, pentru că realmente drumul lui Jonathan a însemnat foarte mult pentru noi toți. În toamna anului 1980 am citit eseul Pescărușul Jonathan Livingston. El am dat și lui Stelian Nistor să-l citească și el a fost așa de încântat de acest text, încât a zis, el fiind actor, eu sunt Jonathan. Liliana, trebuie să punem spectacolul ăsta, vreau să-l joc pe Jonathan. Și atunci m-am apucat să fac un scenariu și am pus în scenă acest text pe care l-am numit Dincolo de limite. Am să-l las pe Stelian Nistor să spună el ce a simțit jucând acest rol. Am în plină perioadă comunistă acest spectacol
pentru că se bucura de un mare interes din partea publicului studențesc, a fost interzis. Și atunci, ultima reprezentație, din cauza fluxului mare de spectatori, s-a repetat de 3 ori la rând. Se golea sala și se umplea și am jucat de la ora 5 după masă la ora 11 noaptea, 3 reprezentații la rând. Personajul meu avea și o solicitare fizică deosebită. Cățără, pe frânghii, Alergări. alergă. Și după cele 3 reprezentații, am fost la o petrecere unde cineva care a văzut, a stat în sală la toate cele 3, m-a întrebat cum te mai rezist. Și în momentul ăla mi-am dat seama că eu nu eram obosit deloc, pentru că nu eu urcasem frânghiile, nu eu alergasem, nu eu urcasem scările, ci personajul, Jonathan Livingstone. Nu m-am mai întâlnit cu starea asta în toată cariera mea de acolo. Toată asta mă trebuia făcută chestia asta, o istorie. O istorie de n-aveam nici atunci. Ea este Ela Bădicel și a jucat rolul mamei lui Jonathan, care îl trăgea de mânecă și îl tot chimia și tot spunea că trebuie să mănânce, că trebuie să facă la fel cu toți ceilalți din stol, adică care îl educa pe drumul cel bun, în ghilimele. O mamă care suferea pentru că fiul ei nu era la fel ca ceilalți din stol. Și este drama fiecărei mame din ziua de astăzi, de fapt. Ea e profesoară de matematică și deci educă noile generații. Și am învățat și învăț în continuare să înțeleg vârstele elevilor cu care vin în contact. În primul rând, activitatea din această trupă m-a ajutat să cunosc acel Jonathan din mine care exista, dar nu puteam să-l aduc în faza de conceptualizare. Lucrul cu Liliana și cu colegii mei a fost extraordinar, mai ales prin faptul că am învățat cum să funcționăm într-o familie normală, în care fiecare avea personalitatea lui și am învățat să respectăm și să luăm pe celălalt așa cum este, ca fiecare să poată da ce avea mai bun în el și să se ajungă să se înțeleagă pe el însuși mai bine. De fapt, această piesă ne-a ajutat să ajungem la dictonul Omule, cunoaște-te pe tine însuți. A fost un salt mare, o depășire, cred că a mai multor limite deodată. Câteodată nu a fost ușor, pentru că era înțelegerea propriei ființe care nu este de multe ori atât de ușor. Da, vorba lui Dan, un drum care nu se sfârșește niciodată, aia de a te cunoaște pe tine însuți. Da, da. De aceea i-a și spus acestui spectacol dincolo de limite. Să ne recunoaștem limitele și să le depășim. Da, și nu a fost numai pentru perioada cât am lucrat la această piesă, ci a fost pentru tot ce a urmat în viața noastră. Am devenit mai conștienți de ceea ce suntem, ce putem să facem, ceea ce putem da și să înțelegem că fiecare își depășește limitele atunci când poate el, nu când vrea altul. Și asta ține de libertatea personală și de libertatea celorlalți. Și atunci când se întâlnesc mai multe libertăți, acolo apare iubirea. De fapt, ăsta este mesajul central al piesei, care ne-a urmărit pe tot parcursul vieții. De fapt, atunci s-a pus o sămânță care a încolțit și care s-a dezvoltat în noi și pe care am putut să o sădim în alte ființe care aveau nevoie
de acest adevăr, cum să-i spunem, sămânța care s-a pus în noi și s-a dezvoltat în timp ne-a ajutat să sădim și în alții, în persoanele cu care am intrat în contact, sămânța aceasta perpetuă a libertății, a binelui și a frumosului. Pentru că ele toate, adevăr, dreptate, adevăr, se pot aduna într-o iubire, da? Se pot aduna într-un singur cuvânt, concept, libertate. El este Dan Iacob și pentru că el acum 35 de ani era un tânăr foarte serios, foarte studios, l-am intuit că ar fi foarte bun să joace rolul lui Chang. Era cel mai înțelept, cel mai dăruit pentru rolul ăsta și într-adevăr i s-a potrivit foarte bine, într-adevăr l-a făcut extraordinar de bine și acum îl las pe el să spună tot așa ce a însemnat pentru el rolul lui Chang. Când am venit de la Piatra Neamț la București, am crezut că e cel mai lung drum al meu. După ce am cunoscut-o pe Liliana, pe atunci Andreescu, mi-a zis, ai greșit, cel mai lung drum este drumul interior, în lăuntru tău. Și a început să-mi împrumute cărți de Blaga, mi-a făcut cunoștință cu doamna Geta Angheluță, l-am citit pe Paul Branton, pe Krishnamurti și foarte multe alte cărți. Iar acest rol pe care l-am jucat atunci intuitiv, l-am înțeles an cu an și nu cred că acum în 2015 l-am înțeles pe deplin. De ce nu cred? Pentru că importantă până la urmă nu este înțelegerea. Spunea Nikita, nu trebuie mai ales să înțelegem, trebuie mai ales să fim. Ei, ori a fi este un drum fără sfârșit. Îi mulțumesc lui Liliana pentru că fără ea n-aș fi fost astăzi întreg. Ea a intuit în noi posibilul. Spunea Constantin Noica, poporul român stă prost cu realul, stă bine cu posibilul. Ei, asta a intuit Liliana în noi, posibilul. Deci ea ne-a distribuit pe niște roluri, deși aveam 20 de ani, 21, 19, văzând în noi posibilul. Și iată acum, după 35 de ani, ea se fericită că n-a greșit ținta. Deci călătoria, domnule Richard Bach, de la dumneavoastră am înțeles că orice călătorie esențială este o călătorie interioară. Hai, mama, să Hai că astea arde multă vreme. și cu lingurițe, ați luat, n-am luat. De fundul lui. Mamă, dar ce fac? Ea este Daniela Cristescu, care a jucat rolul lui Maynard. Ce a însemnat pentru tine rolul ăsta? Păi, în primul rând a însemnat că m-ai dibuit, m-ai intuit mult mai bine decât am știut eu și decât am crezut mult timp. Eu am jucat fiindcă era un rol frumos, fiindcă îmi plăcea, fiindcă vreau să fiu acolo, în Alma. Dar cred că foarte mulți ani mai târziu mi-am dat seama de fapt că eu eram Maynard. Formidabil cum s-au recunoscut, fiecare s-a recunoscut în rolul pe care l-a jucat și chiar așa, mai după niște ani, când a căpătat o experiență, când a avut niște, cum să le zic, de-astea... Nu știu dacă a fost o premoniție a ta, nu știu dacă a fost o întâmplare la distribuirea rolurilor, nu știu, dar cert este că eu am simțit că eu sunt Maynard mulți ani după aia, când chiar m-am zbătut în trupul meu cu o nevoie și o dorință de a face ceva pentru care simțeam că nu mă ajută corpul fizic. Da. Și mai ales am luptat mulți ani cu demonul ăsta al renunțării. Eram foarte tentată
să mă conving că de fapt eu mă pot reinventa în fiecare zi, dar de fapt să renunț să construiesc ceva, să renunț să evoluez. O luam de la capăt cu același lucru și de fiecare dată îmi ziceam ce intuiție a avut Liliana, cum mi-a dat ea să joc Maynard. Am citit după aia mai mult Richard Bach și chiar cred că e foarte important pentru noi toți. Vedeți, domnule Richard Bach, pentru care am o imensă stimă, textul acesta al dumneavoastră, care a fost și este în continuare o sursă de inspirație pentru viețile multor oameni de pe planeta asta, a fost și pentru noi un grup de tineri în anii 80 care realmente a însemnat, ne-au modificat viața, ne-au schimbat sensul vieții, ne-au fundamentat viața. E foarte adevărat că în perioada aceea când am făcut scenariu, am scris scenariu și pe urmă am distribuit studenți în roluri diferite, am trăit o stare de grație, realmente o stare de grație. Și iată cum și ea spune că și-a dat seama că probabil am avut o intuiție. Intuiția asta a venit din text, a venit din aura aceea extraordinară, vibrațiile pe care le-am simțit noi toți atunci. Dar e formidabil cum niște lucruri alea legate de pescărușul Jonathan Livingston au rămas la fel de pure. Nu spun vorbe mari, dar chiar am citit foarte mult în viața mea și totuși singura carte pe care o menționez oricând mă întreabă cineva cartea preferată rămâne Pescărușul Jonathan Livingston. Sau cu Adriana Moca, nu? Adică Stelica, ea a spus Adriana Gatis, dar eu îi spun Moca. Da, e de la ei. Adriana seara mi-a dat un mail că... Băi, bine că ți-a dat mail. Ea este Alina Lucas, care a jucat unul din pescărușii pe care îi întâlnește Jonathan când are saltul în spațiu celălalt. Și era extrem de emoționată când a jucat, dar după cum o vedeți și acum, după 35 de ani, un chip la fel de luminos ca și atunci, pentru care am ales-o să joace acel îngeraș. Mai știi versurile? Mai știi ce spuneai? Da, știu. Ia spune-le. Suntem frații tăi. Am venit să te luăm acasă. Și îl luau pe Jonathan și eu am adăugat pentru rolul ei o poezie dintr-un mare scriitor român, Lucian Blaga, care spunea așa: calea aici cu greu se găsește, nu-i nimenea să te îndrepte, numai o clipă uitată pe urmă și ea îți dezvăluie nebănuitele trepte. Și asta spuneai tu? Rolul n-a însemnat foarte mult, că nu am fost actriță și nu... Da, nu voi niciunul fi nu era actor. Important a fost întâlnirea cu spiritul acestei novele sau acestei scrieri. Inițial am citit textul original al lui pescărușul Jonathan Livingston și, așa cum Liliana a povestit, filmul s-a transformat într-o poezie, deci a fost totul transformat, a fost pus pe versuri, ceea ce a schimbat foarte mult modul de abordare al problemei. Părerea mea personală este că asta m-a dus noi foarte nou și pe vremea respectivă, acum 35 de ani, n-a fost foarte uzual să faci așa ceva. Da, a fost noi am reușit. Un experiment extraordinar. Pentru mine personal a fost extrem de importantă întâlnirea cu
această filozofie de viață, este ceea ce am trăit, de fapt. Asta a fost cel mai important lucru. Acest scenariu, eu, după ce l-am scris, le-am dat să citească studenților care veniseră să constituie o trupă de teatru nouă a studenților. Și le-am dat să citească. Nu i-am pus să spună să recite poezii ca să văd dacă sunt talentați actoricește sau nu. Pur și simplu au citit textul. Și acei dintre ei care, după ce au citit textul, au venit încântați de ceea ce li s-a spus acolo, i-am simțit că fac parte din familia asta, fac parte dintre acei oameni sensibili și care relaționează cu nivelul spiritual din novelă și ei s-au autoales, practic. După aceea i-am împărțit eu pe roluri în funcție de ce am simțit eu că vine de la fiecare, din personalitatea fiecăruia în text. Dar, practic, ei s-au ales singuri să facă parte din această echipă care a vibrat teribil la unison. Cine să trăiască? Liliana să trăiască! Și a zis Cristina Scutașu: Veronel, ce ai tu de gând acum cu tine? Nu știu. Habar n-am. Vorba Liliana. Și atunci m-a adus Cristina Scutașu în camera 8, unde era Liliana, și a spus: Liliana, uite, el e încă un pescăruș. Pescărușul care între timp a devenit bătrânul pescăruș. Da, el se numește Veronel Culea și a jucat în spectacol rolul bătrânului, șeful insulei, care nu îi lăsa pe ceilalți să iasă din norme. Și avea o prestanță, dar pescărușii au cam plecat de lângă el, unul câte unul, după Jonathan. Ce însemna pentru tine, Veronele, rolul ăsta? Bătrânul, dacă vrei să știi, era un tip care nu știa ce e dincolo de limitele unui pescăruș. Dincolo de limitele unui tip care știe să zboare. Trebuie să stea acolo cu toți grămadă și să, cum să spun eu, și să dea din aripi și să caute hrană și să... Ăsta era scopul primordial, a mânca și a procrea. El a jucat rolul ăsta, el nu întruchipa această persoană, că el a evoluat altfel decât bătrânul. Eu am evoluat ca un om ca și orice altul, modest. Ok. Și care ai o mare bucurie de a ne revedea acum cu toții, ceea ce este absolut minunat, ceea ce înseamnă că în sufletul nostru, al tuturor celor care am fost acolo, a vibrat ceva puternic și uite la unison acum. Ne-a adunat cel mai frumos sentiment care a însemnat zborul. Unde găsim lecția asta din pescăruș de taină, Liliana? Cum unde o găsim? În noi. În noi și în personajul ăla care se numește Ceancă. Da, da. Vezi, pentru asta suntem minunați. Și încă ceva. Ca să știți că undeva, într-un colț de lume, a lumii în România, există un grup de oameni care cred în Jonathan, nu l-au împietrit, nu l-au făcut statuie, nu i-au aduc ofrande, ci trăiesc o viață frumoasă, curată, cu principiile lui Jonathan viu. Deci, domnule Richard Bach, Jonathan e viu.